Ai mei tocmai a fost după îngrășământ pentru a pune în solar. Așa că mai ai cafea? Da. Mai ai un pic cafea, nu? Ok, ia-ți cafea și let's see that shit. La propriu. Ok, am adus îngrășământul, acum hai să-l și împrăștiu mai bine prin solar. Salutare tuturor și bine ați venit la partea a doua din prezentarea motosăpătoarei Pluris 732K. În primul rând vreau să vă spun că nu sunt un profesionist, folosesc motosăpătoarea în regim hobby, deci dacă fac unele greșeli în prezentarea aceasta, chiar vă rog să mi le atenționați și să-mi scrieți în comentarii ce am greșit și ce pot face mai bine. Vreau să sap zona aceasta unde este solarul, dar primul lucru pe care trebuie să-l fac este să dau roțile jos și să pun frezele. Pentru a da roțile jos trebuie să desfac pinul acesta, scot siguranța și am scos și pinul, de fapt a căzut singur. Acum, trebuie să îndepărtez roata, așa că trebuie să ridic puțin de motosăpătoare. Da, și în locul ei să pun freza. Trebuie pus și pinul înapoi, iar apoi siguranța. Exact același lucru se face și la roata din dreapta. Scot siguranța, tot pinul, se scoate acum roata, pun freza, siguranța și pinul înapoi, în poziția sa. Acum trebuie pornită motosăpătoarea. Pentru a porni, dăm drumul la benzină, tragem puțin șocul, se trage ambreiajul până la
săpat pentru a putea săpa cum trebuie. Atunci când săpați, apăsați-vă greutatea pe mânerile acestea, în așa fel încât greutatea voastră să se apese pe ghidajul acesta. Atunci motosăpătoarea este ținută în loc de către faptul că asta este băgat în pământ și sapă pe loc, nu vă trage pe voi în față ca să vă luptați cu ea. Priviți acum cât de bine a săpat motosăpătoarea. Deci tot pământul e foarte mărunt în profunzime. Haideți să vă arăt mai bine, încă o dată. Deci Ruris 732K. Și uitați cum este pământul săpat. Cam așa funcționează motosăpătoarea aceasta. Pământul, trebuie să spun că este destul de tare, nu a fost săpat cum trebuie. Mai trebuie săpat în continuare, de aia se și vede că merge destul de greu, dar până acum eu sunt destul de mulțumit de cum se comportă și cum funcționează. Dacă aveți un sfat sau ce aș putea face ca să lucrez un pic mai ușor, îmi puteți scrie în secțiunea de comentarii de mai jos. Asta a fost tot legat de cum funcționează motosăpătoarea. O să vă arăt acum și ce accesorii au mai venit în pachet cu aceasta. Astea sunt accesoriile. Hai să vedem ce este înăuntru. Cultivator TS103 de la Ruris. Și astea sunt toate componentele de la cultivator. Hai să vedem ce se află și în cea de-a doua cutie. Roțile metalice. Plug. Un dispozitiv pentru scos cartofi.
diverse accesorii sau elemente de prindere, probabil. Nu, iarăși ceva accesorii pentru chestiile astea. Și din nou o mână de șuruburi. Și acestea sunt toate celelalte accesorii care au venit în pachet cu motosăpătoarea. Vă mulțumesc pentru vizionare, nu uitați să vă abonați și spor la lucru!